susțineți, să ne urmăriți și să vă încântați cu o priveliște frumoasă a primului matineu a copiilor dumneavoastră, sărbătoarea de 8 martie, Ziua Mamelor, și să dăm startul sărbătorii. Primăvara, pedalul și câmpii, sună toată țara de cântece slăvii, între câmpuri și râveri poară o uradă, primăvara florii bine ai venit. Primăvara florii bine ai venit, la la, la la, la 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 la. Adunați în sala mare, toți în hainele de gală, astăzi vom sărbători Ziua Mamei și va fi cât se poate de frumos, căci vom prezenta duios poezii pentru mămici, cântece pentru bunici, căci e ziua tuturor, tuturor femeilor. Și să vedeți că este așa, ascultați ce vom prezenta. Ariana? Ariana? Ziua ta, floare dăm, măguța mea, la ce, acetă dan, dată mea, tălăgotar. Ziualeia mă numești tot, și părută el, a mâine a bătit, pentru voi a bitopit. Așa, dragi copii, dar vă știți că odată cu sosirea primăverii apar și primele flori care vestesc acest anotimp. Cum se numesc ele, copii? Chivocie! Thank you.
Cu natură bună. Ai venit acum? Pentru totdeauna. Primăvara, copii, este mai mult decât un simplu anotimp. Este o stare de spirit. Ea vine cu alaiul florilor, cu lumină și culoare, dar și cu încântătoarele miresme ale copacilor înfloriți. Iar acum, pentru cele mai bune și minunate mame, vom dansa cu drag un dans. Ne aranjăm. primăvară. Ia dați să o strigăm copii. Râna primăvară! Bună ziua! Râna primăvară are o poezioară pentru voi, copii. Sunt o zână ca în povești, primăvară mi se spune. Toți copiii mă iubesc pentru că le aduc doar vești bune. Frunele le-am înverzit, florile au înflorit. Am adus azi pentru voi fluturași și haine noi, ghiocei și viorele, chiripii de păsărele, soarele și bucuria, cântecul și veselia. Haideți, dar cu voie bună, să petrecem împreună, să răsară soarele și să iasă florile. Bună, bună, primăvară, bine ai venit la noi. Tu ne aduci lumină în țară și un cer senin și cald de ploi, și un soare și copii de oi. Mulțumim, dragă primăvară, că mi-ai surprins copiii, nepoției, cu această poezioară minunată. Așa, copii, dar cine a spus că lipsește primăvara? Cine lipsește în zilele de primăvară? Cine? Soare? Soare! Da! Chemăm soarele, copii? Da! Luci! Soare luci! Lecăți soare luci! Lecăți aceleți! E soare e! Iată și soarele. Nu
Așa. Victor. Victor. Așa. Așa, iar acum, copii, vă propun să interpretăm un cântec ca să bucurăm toate mămicile, da? Ia-ți cu luminate. Tu le încălzești pe toate. Toată lunga. Toată țara. Soare. Tu ești primăvara. Bravo. Bravo. Caldă, veselă. Senină. Iată, iată a venit. Primăvara în grădină și în podrul înverzit. Așa, bravo. Irincuța. Primăvară, bun venit la noi, țara cu sunet de lopăței și frumoasele olăi. Iana. Vine în tare mergetor, bucurie tuturor, și venind de îndepărtare, ne aduce o orare, ziua mea menumerată, cu nuiel ca lumea toată. Desfășorii. Așa, Gabriel, tu-mi faci. Sunt mică. Mămică, dragă. Dar tare te iubesc. Încât întreg pământul aș vrea să-ți dăruiesc. Să-ți dăruiesc. Bravo, Gabriel. Așa. Bravo. Mama mea e floare, mama mea e soare,
nervioasă, hai mare, toate aripioare. Când mama nu se vede. Nu e acasă. Și pune de cerne. Ne venim tu funda la unima cerne. Când nu se vede mama, să cadă unza. Când nu se mai vede mama, să se cadă unza. Așa, bravo, copii. Ferește-mă de rău. Este rău. Iar eu mă crește mare Este mare și bun de dragul tău. bun tău. Bravo. Alo. Pingoraș. Mai în față un pic. Mai în față un pic. Mamă. Mamă, e mămână. Tot? Tot mămână. Bravo. Alex. Mai în față un pic, Alex. Mamă. Mama, dacă s-ar putea să dureze ziua asta, bucurie, sănătate, bunătate, bunătate, pace, zile, senină, de m-a fost chestie pe mine. Bravo, Alex. Bianca. Bianca. Mai în față un pic mai în față. Mai în față un pic. De dragul tare. Pământul.
de oceanie plin. Și vin popori din zare. Bravo. Așa. Stimați mămici, bunicuțe, suroare, tici, vă dorim din suflet să aveți parte de multă sănătate, de bucurii, clipe senine. Femeia înfăptează frumosul, blândețea și bucuriile. O mamă reușește să cuprindă iubirea. O lume întreagă, de la cel mai mic la cel mai mare. O lume în care fără mama este trist și pustiu. Fiecare dintre noi sunt cele mai frumoase, dar și cele mai grele momente, spune mamă. Deci, voi, dragele noastre măicuțe, rămâneți veșnice în inimă, în suflet și în viața fiecărui copil. Să vă aibă Domnul în faza sa, ocrotindu-vă și dăruindu-vă liniște, curaj și înțelepciune. Femeie frumoasă, femeie înțeleaptă, felicitări cu ziua mamelor!